زبان ما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, îmi pare bine de cunoștință, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am o relație mega specială cu parfumurile Middle Eastern sau arabești, cum doriți dumneavoastră să le spuneți. Dacă și dumneavoastră sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită. De asemenea, este gratuit fiecare videoclip, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez, invoc vara din toate puterile și mă enervează treaba asta de aici, cu toate că eu când am călcat rochia, pentru că viața de YouTuber, ori apari mumos în partea de sus și în partea de jos ești în pijamale, ori porți, cum port eu astăzi, o rochie lungă, dar pe jumătate călcată. Bun, eu acum când filmez suntem în mirifica zi și da, sunt ironică, mirifica zi de marți, 27 mai, o zi în care, nu știu, mă uit pe geam și mă gândesc că poate ar trebui să merg mai bine la bucătărie, să pun ceva murături, că de ce nu, dar, suntem pe bine și frumos. Și pentru că suntem pe bine și frumos și pentru că afară e vremea care este și pentru că în lume este atât de multă pace și totul este bine și frumos, totul a revenit la normal, da, sunt ironică din nou, m-am gândit astăzi să facem un fragrance war. O luptă, un battle, un tot ce doriți dumneavoastră, o trântă între parfumuri și am alături de mine, dacă nu mă înșel, este al doilea decant de 10 ml din Amore Cafe de la Mansera. Da. Am acest decant, da, sigur e al doilea, că știu că am băut unul pe repede înainte. Am participat la un split pe grupul meu de Facebook Frag Family. Dacă nu sunteți acolo, o să vă las linkurile în bara de descrieri. Și am pus mânuța pe un decant din acest parfum. Am mai multe parfumuri ale casei Mansera, le iubesc, le ador. Așa sinteticuțe unele din ele cum sunt, dar așa sinteticuțe cum sunt unele din ele, Ana. Dar am zis Amore Cafe, nu știu de ce. Am mai testat eu alte parfumuri de la Mansera / Montale, cum vreți voi. Și acordul acela de cafea nu prea mi-a plăcut. Și am zis ok, Amore Cafe e și cu cafea, așadar mai bine decant înainte. Dumneavoastră veți avea notele inserate pe ecran, iar eu am alături de mine jurnalul de bord, dar îmi voi reîmprospăta memoria olfactivă cu fiecare parfum în parte. Bun. Ce resimt eu în Amore Cafe de la Mansera? În deschidere, nu știu, după nasul meu, după percepția mea, se resimte un amaretto boozy, dar nutty totodată. Și cel puțin pe pielea mea, treaba aceasta nutty este oarecum mai intensă față de latura boozy, da? Dar tot este cu și despre acel amaretto. Cel puțin exact cum v-am spus, în deschidere. Are și un subton fin de tot amărui, nu știu câte din dumneavoastră se vor împăca cu treaba aceasta și spun câte deoarece, în opinia mea, Amore Cafe de la Mansera, inclusiv toate celelalte inspirații, reprezintă un ADN total unisex, adică nu mi se pare prea masculin pentru o doamnă, dar nu mi se pare foarte feminin pentru un bărbat. Singura condiție ar fi ca acel domn sau tânăr să iubească parfumurile cu și despre vanilie, cu și despre zona aceasta de arome gurmande. Da? Bun. Ce mi-am notat eu aici? Că treaba aceasta, amarettoul acesta, nutty, fiind de tot amărui totodată, fiind de tot boozy,
se resimte aproximativ până într-o oră, da? Undeva 30-40 de minute. Cel puțin din nou, pe pielea mea, nu știu, asta este experiența, de asta și fac aceste videoclipuri de tip versus, vă spun strict experiența mea. Poate pe dumneavoastră, nu știu, se resimte treaba aceasta 15 minute sau 2 ore, nu știu, dau un exemplu. Bun, pe măsură ce după deschiderea aceasta, da, undeva până într-o oră, exact cum v-am spus, se resimte o înghețată cu vanilie și cu un strop de cafea, da? Problema problematică aici este pentru mine, în ceea ce privește parfumul original. La modul că, din nou, nu știu, poate Amore Cafe este parfumul dumneavoastră semnătură, poate îl iubiți. În cazul acesta, nu știu, treceți peste opinia mea, iubiți-l în continuare, purtați-l în continuare. Însă, pentru mine, pentru nasul meu, pentru gusturile mele, pentru percepția mea, acordul de cafea din Amore Cafe are ceva sinteticuț în el. Da, are. Adică, nu știu, eu una așa îl percep, indiferent dacă am purtat parfumul pe piele sau pe haine, da? Treaba aceea sinteticuță a fost acolo. Nu pot spune că nu-mi place vanilia de aici. Din contră, îmi place, o ador, dar mi-ar fi plăcut ca izul acesta de vanilie să fie o idee, nu știu, înghețata aceasta de vanilie să fie mai compactă, mai in your face, mai să domine scena, dacă doriți, da? Mi-ar fi plăcut o leacă altfel. Tocmai de aceea am și adunat toate inspirațiile posibile și imposibile. Bun, din nou, pe măsură ce se dezvoltă parfumul pe piele, după ce își face apariția izul acesta de înghețată cu vanilie și cu ceva cafeluță sinteticuță, eu resimt și ceva ce mă duce cu gândul, și știu că sună ciudățel, dar mă duce cu gândul către niște fursecuri scumpe. Nu știu dacă există, da? Ceva la modul fursecuri exclusiviste, da? Undeva în zona aceea. Se simte foarte, foarte clar izul acela de fursec, dacă doriți. Ca și versatilitate, nu știu, eu una fiind o iubitoare a acordului de vanilie, iubesc deopotrivă și parfumurile gurmande, nu știu, eu l-aș purta oriunde și oricând, da? Cu toate că, având și acordul acesta de cafea, nu știu, poate multe dintre dumneavoastră nu l-ar purta, eu știu, la job, la școală sau așa mai departe, da? Știți, treaba cu aromele cu și despre cafea sunt ușor cu dute vino în ceea ce înseamnă, ceea ce reprezintă versatilitatea lor. Bun, ce mi-am mai notat eu aici? Că în dry down-ul final, acordul de vanilie devine o idee mai profund, dar din nou, eu l-aș fi preferat mult mai profund de atât și este acompaniat de un iz de zahăr brun, pe care, din nou, sinceră să fiu, l-aș fi preferat mai proeminent, mai intens, dacă doriți. La capitolul performanțe, aici a venit șocul cel mare, pentru că, exact cum v-am spus, am Mancera, am parfumuri de la Mancera, la unele am luat și backup. Nu știu, pe pielea mea, da, strict pe piele, longevitatea este undeva în jur de 8 ore, proiecția în jur de 2 ore, iar siajul este unul mediu. E drept, nu este acea bestie roșie cum este Mancera Red Tobacco, de exemplu, dar nu știu, m-aș fi așteptat să fie undeva în zona Instant Crush de la Mancera, la capitolul performanțe, nu știu, zic. Adică l-am și pe acela și Instant Crush de la Mancera se simte pe pielea mea inclusiv după duș. E drept, nu vă gândiți că proiectează, da? Nu proiectează după duș, dar se simte destul de bine. Din această cauză a început vânătoarea de inspirații, reinterpretări și așa mai departe, iar ca notă acestui parfum, nu știu, i-aș da un 8 din 10 pentru simplul fapt că aș fi vrut, exact cum v-am spus, ca izul acela de vanilie și izul acela de zahăr brun să fie mai cu zvâc, cum îmi place mie să spun. Bun.
și am așezat eu lângă mine, sper, nu știu, adică din ce mi-amintesc, cam asta este ordinea cronologică, da? Fiecare parfum, fiecare reinterpretare în funcție de cum a apărut în viața mea. Și primul din această serie, din ce mi-aduc eu aminte, a fost parfumul casei Al Absar și anume Shahur Intens. Da, am început a doua sticlă, pe prima am terminat-o și nu mai are rost să spun că este o reinterpretare pentru Amore Cafe, toate sunt reinterpretări ale acestui profil olfactiv, însă fiecare, da, pentru că asta este treaba cu clonele, inspirațiile și așa mai departe. Se ia un ADN și se modifică niște treburi, chestii, socoteli. Bun, ei bine, Shahur Intens de la Al Absar este în deschidere un frappe cu înghețată de vanilie. Da? Nu pot spune că este același amaretto precum Amore Cafe. Nu, în Amore Cafe eu resimt clar acolo un amaretto, exact cum v-am spus, nati, fiind de tot amărui, fiind de tot buzi. Ei bine, Shahur Intens este în deschidere pentru mine mai degrabă acel frappe cu înghețată de vanilie și topping de amaretto. Da? Este, am spus eu că este ușor mai vanilat ambrat decât varianta celor de la Mansera, doar că acordul de cafea din varianta celor de la Al Absar, culmea, mi se pare mai natural redată, dar cum să spun eu, nu resimt atât de tare sub tonul acela amărui, da? Este, dacă doriți, acea cafeluță mai natural redată, totodată mai îndulcită, dacă doriți. Adică treaba aceea, zahărul acela brun, nu știu, aș putea spune că da, e ceva ce mă duce, adică e ca și cum deschid o pungă de zahăr brun și îmi îndesc nasul acolo și adulmec, trag pe nas, dar nu știu de ce. Am senzația că e mai degrabă un zahăr alb, da, zahăr normal, combinat cu zahăr brun. Dar exact cum v-am spus, îmi place că resimt cafeaua aceea mult mai natural redată, mai dulcică, nu resimt sub tonul acela fiind de tot amărui, iar în legătură cu partea aceea de fursecuri exclusiviste, fursecuri scumpe, către dry down-ul final, le resimt și pe acelea, însă, nu știu, îmi lasă senzația unor fursecuri fin de tot, dar foarte, foarte fin, da? Adică nu este același iz ușor crunchy, dacă doriți, din Amore Cafe. Nu, în Shahur Intens de la... A căzut decantul. În Shahur Intens de la Al Absar, fursecurile acelea sunt fin de tot însiropate cu un amaretto în care ai adăugat ceva zahăr. Eu una așa percep. Da? Ăsta este dry down-ul final. La capitolul longevitate pe piele, undeva în jur de 6-7 ore, pe mine nu mă deranjează, adică raportul calitate-preț pentru prețul plătit. Dacă vreau mai mult, pot să mi-l reaplic în continuare, da? Nu e nici cea mai mică problemă, din nou, strict în opinia mea. Longevitate pe piele undeva în jur de 6-7 ore, proiecție 2 ore, siaj mediu. Nu este chiar cea mai bombiță, însă nu pot spune că e ceva rău. Nu, sub nicio formă, adică am terminat o sticlă, am început-o pe a doua și n-am cum să fiu ipocrită și să vă spun e nașpa. Nu. E drept, știu că sunt multe fete care îl pândesc pur și simplu să reapară în stoc pe site-ul celor de la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianset.net, unici importatori Al Absar în România, dar momentan, în continuare este out of stock la fabrică. Da? Dar vedem ce și cum. Oricum, cei de la Dubai Collection sunt primii pe listă. Da? În momentul în care revine în stoc, cu siguranță va reveni și la noi acest parfum. Ca notă, că lăsam jos fără să-i dau o notă, și știu că o să deranjez pe multă lume,
I-aș da un 8,5 din 10 și da, adică mult mai mult decât originalul lui, fix datorită acestui fapt, adică acordul de cafea e foarte fain aici. Nu știu, foarte, foarte fain, nu îmi presimt amăreala aceea, dacă doriți. Bun. Următorul a apărut în căsuța mea după acel parfum al casei Alapsar este varianta celor de la Zimaia și anume Tiramisu Coco. V-am vorbit despre el în acest videoclip. Se întâmplă o chestie, da? Adică, nu știu, parfumul meu a ajuns așa să se cojească și capacul aici în interior. Nu știu. V-am arătat doar. Bun. Tiramisu Coco. Nu, frate, la fel a rămas. Tiramisu Coco, în comparație cu OG, este, culmea, o idee mai sinteticuț, da? Acordul de cafea de aici mi se pare mai sinteticuț față de cafeaua din Amore Cafe, de la Mansera. Resimt mai mult amaretto, de data aceasta amaretto din Tiramisu Coco vine la pachet cu o doză mai mare de buzi, da, de buzines față de Amore Cafe. Inițial am crezut că este izul acela alcoolic, da, din parfumuri, dar s-a macerat, maturat, maturizat, îmbătrânit, oxidat, tot ce vreți dumneavoastră. Însă partea aceea, acum, nu știu, s-a conturat mult mai bine, da? Deci este pur și simplu acel amaretto buzi, mai buzi decât originalul. Și am spus eu aici, mi-am notat eu aici că pe măsură ce se dezvoltă, apare un iz care mă duce în zona unui produs de patiserie, de data aceasta, da? Deci nu fursec sau biscuite sau ce doriți dumneavoastră. E ceva ce mă duce cu gândul în zona unui produs de patiserie, dar, cum să spun eu, ceva la modul cremă de vanilie, da? Nu știu, gândiți-vă la budinca de vanilie, mai bine spus, combinată cu ceva blat mai crunchy, blatul acela din tarte, da? Blatul unui cheesecake, dacă doriți. Pe undeva pe acolo sunt. Dar, din nou, ce nu prea îmi place aici, în afara faptului că, exact cum v-am spus, este mai sintetică cafeaua chiar decât în original, este mult mai buzi și nu știu, e ceva deranjant, cel puțin pentru mine, pentru preferințele mele. Din nou, poate dumneavoastră îl adorați, poate e parfumul dumneavoastră, semnătură și așa mai departe. Dar mai este și ceva zahăr brun, dar culmea e ceva care mă duce cu gândul, dacă doriți, mai degrabă către un amestec. E ca și cum iei o lingură mare de cacao pudră și o combini cu o lingură mare de zahăr brun, da? Dulcele acela amărui, dacă doriți. Dulcele acela amărui se resimte chiar și în dry down-ul final. Din nou, cel puțin pe pielea mea, din experiența mea și așa mai departe. Ca notă 7 din 10. De ce? Pentru că, exact cum v-am spus, mai sintetic, mai buzi, mai amar și așa mai departe. L-am purtat, da, am purtat ceva din el, însă prefer să-l combin, dacă doriți. Adică, ca parfum de sine stătător, nu pot spune că e ceva care mă dă pe spate. Însă îl folosesc în foarte, foarte multe variante de layering. Acolo e bun, deoarece în momentul în care îl combin cu un alt parfum, se domolesc toate minusurile acestea. Minusuri pentru mine, din nou. La capitolul longevitate pe piele, undeva în jur de 6-7 ore, proiecție 2 ore, siaj medium. Se pare că la partea de proiecție și siaj, cam toate sunt în aceeași linie. Cam toate. Da? Acesta, da, e plastic treaba asta și eu am lovit cu inelul. Acesta este Tiramisu Coco de la Zimaia. Următorul
care este și My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi. Vine de la Casa Hadlaj. L-am tot așteptat și așteptat să ajungă la Dubai Collection. Acum este din nou în stoc. Și da, vorbesc aici despre cafe latte de la Hadlaj. Și ca să înțelegeți din start, fără prea multe cuvinte, cât îmi place acest parfum, avem una bucată backup sigilat. Da? Deci atât îmi place acesta. De ce? Hai să-l pulverizez și pe el, chiar dacă eu mi-am pulverizat dimineața. Deci, înainte de toate, aceste atomizoare presurizate sunt, nu știu, de fiecare dată când am un parfum cu atomizor presurizat, pur și simplu îmi vine să mă duc din oră în oră să-l pulverizez pe mine, numai de drag, da? Numai pentru felul în care se distribuie parfumul. Bun. Da, altceva. Cafe latte merge și el destul de mult, logic, în zona lui Amore Cafe, de aceea l-am și introdus în videoclipul de astăzi, însă, există un însă. Deschiderea nu este nici acel frappe, nu este nici acel amaretto. În deschidere, cel puțin preț de, hai să spun 5-10 minute, eu resimt pur și simplu înghețată, cremoasă, cu vanilie. Genul acela de vanilie, cum să spun eu, vanilia perfectă, dacă mă pot exprima așa, nu știu, e ceva divin. Deci e o înghețată cu vanilie și cu un fin de tot sub ton lactonic, da? Totodată, adică nu e pur și simplu, hai să spunem, vanilie de bourbon. Nu, ai și un fin de tot sub ton lactonic aici. Dacă doriți o cupă de înghețată cu vanilie, din nou, dintr-o gelaterie, da? Ceva scump și știu că sună a clișeu, dar chiar miroase scump, adică chiar mă duce cu gândul către ceva scump. Acea cupă de înghețată cu vanilie, gelato cu vanilie și cu o leacă de frișcă deasupra. Are ceva fin de tot lactonic acolo. E genul acela de deschidere dulce, catifelată, netedă. Aș putea spune chiar faptul că este parfumul cu cea mai gurmandă deschidere dintre toate, inclusiv față de original. Bun, deci eu am spus mult mai cremos față de cele menționate până acum, da, am spus treaba aceasta, mai vanila lactonic, am spus. Și mai departe, acordurile de cafea și amaretto sunt mai domolite. Le simțiți, însă, cel puțin pentru mine și pentru nasul meu, acordul de cafea din cafe latte de la Hadlaj este acea cafea, dacă doriți, îndulcită, da? Nu mai resimt partea aceea fiind de tot amăruie și aș putea spune că mă duce mai degrabă cu gândul către o cafea în care am picurat și puțin lapte, dar foarte, foarte puțin, da? Cei de la Hadlaj, cam acesta este twistul lor, în opinia mea, subtonul acesta fiind lactonic. Au adăugat un subton fin lactonic atât acordului de vanilie cât și acordului de cafea în acest parfum. Lucru care pe mine una nu mă deranjează. Din nou, partea aceea, amărăciunea, dacă doriți, nu se simte, adică o poți resimți, dar este vagă și este undeva în fundal. Dar, din nou, nu știu, în opinia mea, vanilia lactonică este rolul principal în această reinterpretare. Ce am mai spus eu, izul acela de fursecuri este siropos aici, da? Însă mă duce mai degrabă cu gândul către genul acela de fursecuri însiropate cu ceva vanilie. Nu știu, ai fursecuri, aș putea spune că da, am fursecurile din OG, însă fursecurile din Amore Cafe vin însiropate într-o combinație de vanilie, puțin lapte și zahăr brun. Da? Deci totul de la un capăt la altul are și
finul acela sub ton lactonic. Pur și simplu. Nu știu, poate datorită acestui acord aș înclina un 5%, să zic, acest parfum către latura feminină, da? Este ca și cum, mai pe românește, ca și cum mai avea 90% ADN-ului Amore Cafe cu amaretto domolit, amărăciune domolită, pe care îl combini, acest ADN, 90%, pe care îl combini cu 10% ADN-ului Bianco Latte, dar fără cumarină și fără tonka. Da? Cam în zona aceasta percep eu acest parfum. Și da, îmi place. Deci îmi place de nu mai pot, pur și simplu. Dar nu, la final vă fac imediat și topul preferințelor. La capitolul longevitate, de data aceasta ridicăm puțin linia de plutire și avem longevitate pe piele undeva în jur de 7-8 ore, proiecție undeva în jur de 2-3 ore, iar casiaj mediu. Pentru mine, cafe latte de la Hadlaj, da, și backup categoric este 9,5 din 10. Da? Nu am ce să-i reproșez, pur și simplu. Știți că eu sunt ușor obsedată de parfumurile casei Hadlaj, dar nu știu, e altceva, e mult mai neted, e mult mai cremos, e mult mai gurmand. Bun. Și ultimul, dar nu cel din urmă, și anume supremul sau preferatul preferat, dacă doriți. Nu știu, cred că deja foarte multă lume se așteaptă și se gândește. Vine de la Arabiat Prestige și se numește Fondue Velvet Deep. Și da, la acesta am venit cu tot cu ambalaj, pentru că nici până acum nu m-am îndurat să arunc această casetă. Nu știu ce o să fac cu ele, dar da? Aceasta este sticluța. Știu, nu știu, adică dacă ar fi ceva să schimb la acest parfum, aș lăsa acea cutie, aș lăsa și treaba aceasta și cromatica dacă doriți, însă aș schimba ambalajul. Nu știu, mă duce destul de multicel în zona lui Eclair de la Latafa, strict ca ambalaj, da? De ambalaj vorbesc. Și cât de mult îmi place mie acest parfum? Da, backup sigilat. Ete și un pufulete aici. Bun. Deci, da, el este absolutul, el este my number one. Din nou, atomizor presurizat, deci iubesc Arabiat Prestige, pur și simplu. Și da, acesta, stai că n-am pus capacul, acum e bine, are deschiderea mult mai apropiată de OG, da? Adică pot resimți acel amaretto, îl resimt fiind de tot buzii, îl resimt din nou fiind de tot nati, dar cum să spun eu, un nati ușor mai domolit față de Amore Cafe, iar din nou treaba aceea, subtonul acela fiind de tot amar, în varianta Arabiat Prestige mi se pare mai temperat, ca să nu zic din nou mai domolit. Și imediat după treaba aceasta, care durează, hai să zic, maxim 10 minute, te întâmpină acea înghețată cu vanilie. Da? Ai înghețată cu vanilie combinată în continuare, nu cu topping, ca la precedentul, ci cu, cum să spun eu, acel amaretto extrem de natural redat. Din nou, dacă spun natural redat, nu-mi săriți în cap, nu, habar n-am ce au pus ei aici, nu sunt chimistă, nu mă pasionează nici chimia, nu sunt nici fan matematică, așa, dar habar n-am ce aici, nu mă interesează, nu vorbim despre detalii tehnice, cum le spun eu, ci pur și simplu ceea ce resimt într-un parfum. Un amaretto bogat și realist redat. Treaba faină de aici, din această reinterpretare, este faptul că acordul de zahăr brun mă duce fiind de tot cu gândul către acordul de zahăr brun din Vanilla 28 de la Kayali. Și din nou are un mare plus din partea mea treaba aceasta.
Este dacă doriți, acum se îndulcește, e nebunie. Este dacă doriți, hai să spun, 95% ADN-ul lui Amore Cafe, dar exact cum v-am spus și mă repet să vă obosesc nițel, mai domolit pe partea aceea de amărăciune și un amaretto ușor mai fin nati, da? Nu chiar mega nati. Dar, exact cum v-am spus, treaba aceasta, zahărul acesta brun, nu știu, în reinterpretarea celor de la Arabiat Prestige, mi se pare cel mai bine conturat, dacă doriți. Exact cum v-am spus, e ca și cum am 95% Amore Cafe de la Mansera și combin cu 5% zahărul brun din Vanilla 28. Super, super tare. Deci, nu știu. Eu, care sunt acea femeie, și da, chiar dacă îmi plac parfumurile întunecate, chiar dacă îmi plac și parfumurile bărbătești, v-am zis că eu sunt foarte dificilă la partea cu parfumuri, pentru că sunt așa, nu bipolară, sunt ușor mai greu de înțeles. Da? Eu sunt acea femeie care poartă și un parfum marketat 100% ca fiind masculin, dar sunt și acea femeie care, dacă s-ar putea, și-ar pune zahăr și miere direct pe piele. Da? Dulce, dulce cât se poate de dulce. Bun, și am mai scris eu aici că, din nou, către dry down-ul final, am avut eu, acum paranteză, disclaimer, tot ce doriți dumneavoastră, de când au lansat cei de la Fragrance World Affogato din colecția lor Coffee Collection, eram așa la modul, Doamne, dar cum o fi un Affogato? Și da, am mâncat și eu un Affogato să văd ce și cum, care-i treaba. Ei bine, culmea e faptul că, bine, și varianta celor de la Fragrance World Affogato mă duce în zona aceea și aș fi putut să-l includ, o să vi-l inserez pe undeva pe aici, ar putea fi o mențiune specială. Știu că multă lume m-a întrebat dacă Affogato este inspirat din Amore Cafe. Nu este inspirat din Amore Cafe, dar are, hai să zic, un 30% din acest ADN. Adică regăsești înghețata aceea de vanilie cu toppingul acela de cafeluță, acela Affogato. Bun, am încheiat paranteza. Către dry down-ul final, Fondue Velvet Deep de la Arabiat Prestige îmi redă extrem de natural izul acela, dacă doriți, ca să nu spun gustul acela de Affogato. Da? Pur și simplu este acea înghețată cu vanilie pe care o servești cu puțină cafea, dar nu știu, ai și ceva zahăr brun pe deasupra, dar toată această situație, tot acest peisaj este foarte limpede lucrat. V-am mai spus eu și în alte videoclipuri, nu știu, cei de la Arabiat Prestige, habar n-am cum fac ei parfumurile, cum le meșteresc și așa mai departe, însă totul este cu punct și cu virgulă, cum spun eu, da? Totul este impecabil. Pur și simplu totul este impecabil și limpede. Nu știu cum să mă exprim, adică e ceva către dry down-ul final pe care totul este atât de bine blenduit, totul este atât de bine legat, încât nu poți distinge note sau așa mai departe, ci pur și simplu îți aduce direct o imagine în fața ochilor. Da? Mie mi-aduce strict acel Affogato cu mult zahăr brun pe deasupra. La capitolul performanțe, din nou, acesta este și mai și, la modul de strict pe pielea mea. Da? Strict. Pe dumneavoastră s-ar putea să țină mai mult sau mai puțin. Pe pielea mea, acest Fondue Velvet Deep duce timp de 9 ore, proiecția este de 3 ore, da? Este cel mai proiectant din toată selecția de astăzi, iar casiaj, din nou, este singurul pe care l-aș încadra în categoria mediu spre mare. Da? Mult mai puternic. Mult mai puternic. Și acesta, nu știu, dacă cafe latte l-aș duce un 5% înclinat către latura feminină,
Acesta de la Rabiat Prestige, Fondue Velvet Deep, mi se pare fix pe linia de mijloc, da? Perfect, perfect unisex. Dar exact cum v-am spus, singura condiție pentru domni este să fie în zona aceasta de desert afogato, de înghețată cu vanilie, cafea, zahăr brun și toate minunățiile. Și dacă ar fi să fac un clasament, categoric, locul întâi pentru mine este Fondue Velvet Deep de la, era să zic Dubai Collection, îl găsiți pe Dubai Collection, dar este de la Rabiat Prestige. Pe locul 2, Cafe Latte de la Hadlaj. Pe locul 3, aș spune Shahur Intens de la Alapsar. Pe locul 4, OG-ul. Și pe ultimul loc, cu scuzele mele, dacă, exact cum v-am spus, poate parfumul dumneavoastră semnătură, Tiramisu Coco de la Zimaia. Da? Acesta este clasamentul. Pe acestea 3, bine, Shahur Intens momentan nu mai e în stoc. Cafe Latte de la Hadlaj și Fondue Velvet Deep le puteți găsi pe site-ul celor de la, pe site-urile dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde, apropo, vedeți că aveți o tonă de noutăți. Deci ce e acolo e jale. Dacă intrați pe dubaicollection.ro, nu mai zic nimic. Decât că o să intrați în acea categorie de nu mai am pe card decât numele și datele. Bun, dar codul ROJ25 va aduce un discount de 10% la absolut orice achiziție de pe aceste site-uri. Indiferent dacă comandați mostre sau decanturi, ceea ce știți că eu mereu încurajez, pentru că fiecare parfum se dezvoltă diferit, plus de asta fiecare prindem performanțe diferite și nu în ultimul rând, fiecare le percepem diferit. Da? Indiferent dacă doriți să achiziționați mostre, decanturi sau sticle full size, ROJ25 va aduce un discount de 10%. De asemenea, dacă sunteți din afara României, implicit spațiul UE, dar și câteva zone, câteva țări din afara spațiului UE, la fel, dubaicollection.eu și arabianscent.net, din nou, ROJ25 este valabil cu 10% discount și pe acele site-uri, dar toate detaliile și toate linkurile le veți avea în bara de descrieri. Dacă le-ați avut, dacă le-ați testat, nu știu, dacă doriți să faceți și dumneavoastră o comparație între aceste inspirații, vă aștept cu mare drag în secțiunea comentarii. Din nou, dacă nu v-ați abonat până acum, v-aș mulțumi dacă ați face-o, iar eu, până data viitoare, invoc în continuare vara, și nu știu ce fac cu partea asta de la rochie, dar nu mai contează, invoc în continuare vara, invoc în continuare vremea frumoasă, dar totodată vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد.